descoperirea a doi paraziți, înrodiți cu malaria umană, care infectează maimuțele africane, a rezolvat misterul, vechi de un secol, cu privire la modul în care boala a ajuns să afecteze oamenii. Plasmodium, parazitul malariei, nu este un virus și nici măcar o bacterie, fiind în schimb mai apropiat de plante. 6 specii infectează oamenii, în timp ce multe altele își petrec o etapă a ciclului de viață în sângele mamiferelor, reptilelor sau păsărilor, înainte de a fi transmise prin intermediul insectelor. Deoarece majoritatea speciilor de parazit care infectează oamenii nu infectează alte vertebrate, oamenii de știință au fost nedumeriți în ceea ce privește originea lor. Dintre speciile care infectează oamenii, Plasmodium falciparum este cea mai răspândită și cea mai susceptibilă de a ucide. Cu toate acestea, originile lui Plasmodium malariae s-au dovedit incerte. Acum, după 100 de ani de întrebări, cercetătorii ar fi aflat în sfârșit răspunsul. Oamenii de știință au comparat ADN-ul Plasmodium malariae cu cel al omologilor din maimuțe și au descoperit că există de fapt 3 specii separate. Una, pe care autorii o numesc Plasmodium celatum, este răspândită la cimpanzei și gorile, dar, în ciuda aparențelor, nu este atât de asemănătoare din punct de vedere genetic cu varietățile umane. Cu toate acestea, cealaltă este mult mai apropiată și, prin urmare, este denumită Plasmodium malariae-like. Comparația dintre Plasmodium malariae-like și Plasmodium malariae le-a permis autorilor să exploreze istoria genetică a parazitului. Aceștia au ajuns la concluzia că Plasmodium malariae a evoluat de la un parazit care infecta maimuțele la unul care infectează și oamenii.